Sunt tot mai puțini operatorii economici care au închiriat spații în bastionul Maria Terezia din Timișoara. Liderul consilierilor județeni PSD Alexandru Iovescu dă vina pe conducerea Consiliului Județean Timiș și spune că instituția nu dezvoltă nimic în această zonă centrală a Timișoarei și pierde și puțini operatorii economici care au închiriat acolo spații. Ne-a fost supus votului în plenul CJ Timiș rezilierea contractului de închiriere a unui astfel de operator, unul cu experiență uriașă, care a pus pe picioare nu un restaurant, ci mai multe. Deci nu putem discuta de lipsa lui de cunoștințe în domeniu, de abordări greșite ori naivitate. Nu, instituția care trebuie să dezvolte o strategie de dezvoltare a bastionului nu o face. Administrația Nica nu își face treaba și nu pierde doar bugetul județului, pierde și operatorii economici de bună credință, de bună intenție. Bastionul Terezia are nevoie de o strategie de revitalizare și punere în valoare culturală și economică, spune Alexandru Iovescu.